Fermele de trol controlate de Prigojin au început să ia o pauză, nemai fiind atât de radicali și activi pe rețelele de socializare. De ce oare? Să se fi schimbat poziția lui Prigojin în ultimul timp în raport cu conducerea de stat rusească? Mi-e greu să mă pronunț în acest moment, dar am vrut să vă fac această remarcă pentru că ea coincide cu mai multe declarații controversate ale lui Prigojin referitoare la conducerea militară rusească și la evoluția frontului din Ucraina. Ziua 476 a războiului din Ucraina. Potrivit statului major ucrainean, forțele ruse au continuat să sufere pierderi masive, atât de personal cât și de tehnică militară, așa cum se poate vedea în partea dreaptă a ecranului. Cu siguranță și Ucraina suferă pierderi de echipamente și soldați, care sunt inevitabile în orice acțiune contraofensivă. Forțele ucrainene au continuat operațiunile de contraofensivă în cel puțin 3 direcții și au realizat câștiguri teritoriale limitate pe 13 iunie. Ministrul adjunct al apărării ucrainean, Hanna Maliar, a raportat că forțele ucrainene au avansat cu 250 de metri la nord-est de Bahmut și cu 200 de metri la sud de Bahmut. Maliar a mai raportat că forțele ucrainene au avansat cu 500 până la 1000 de metri în ultimele 24 de ore în jurul graniței administrative dintre regiunile Zaporojie și Donetsk. Aceștia au eliberat aproximativ 3 km pătrați de teritoriu în zonă. Purtătorul de cuvânt al statului major ucrainean, Andrei Kovalev, a raportat că forțele ucrainene au eliberat peste 100 de kilometri pătrați de teritoriu de la începutul operațiunilor de contraofensivă ucraineană. Finanțatorul grupării Wagner, Evgeni Prigojin, a susținut pe 13 iunie că evaluează că forțele ucrainene au eliberat probabil mai mult de 100 de kilometri pătrați. Ce s-o fi întâmplat cu băiatul ăsta? Surse ruse au susținut că forțele ucrainene au continuat atacurile la sol, la sud-vest de Orihiv și la sud de Huliapole, în vestul regiunii Zaporojie, în noaptea de 12 spre 13 iunie. Surse ruse au raportat pe scară largă că ritmul operațiunilor ucrainene în zona Orihiv a scăzut în ultimele zile. Departamentul pentru Siguranța Mediului al Ministerului Ucrainean al Apărării și reprezentantul pentru acțiunea minelor, majorul Vladislav Dudar, a raportat pe 13 iunie că forțele ruse distrug în mod regulat baraje mici în zone localizate din sudul Ucrainei pentru a perturba operațiunile de contraofensivă ucrainene, iar președintele rus Vladimir Putin s-a întâlnit cu 18 proeminenți blogeri militari ruși și corespondenți de război pentru a discuta despre progresul invaziei ruse în Ucraina pe 13 iunie. Putin s-a întâlnit în mare parte cu bloggerii militari strâns asociați cu compania de radio și televiziune de stat din toată Rusia și cu alte instituții deținute de stat, excluzând în special bloggerii militari care au fost mai critici la adresa efortului de război al lui Putin. Putin a abordat câteva preocupări cheie ale bloggerilor militari legate de contraofensiva ucraineană, obiective rusești în Ucraina, mobilizarea rusă și posibilitatea impunerii legii marțiale, oficializarea companiilor militare private PMC și incursiunile ostile în regiunea Belgorod. Putin a discutat despre progresul contraofensivei ucrainene și a semnalat că crede că Rusia poate supraviețui sprijinului militar occidental pentru Ucraina. Putin a declarat că obiectivele rusești nu s-au schimbat fundamental, reiterând retorica generală și narațiunile false care acuză Ucraina și NATO de inițierea războiului. Putin a indicat că nu este dispus să anunțe un al doilea val de mobilizare sau să declare legea marțială în ciuda menținerii obiectivelor maximaliste în Ucraina. Putin a recunoscut că unele personalități publice ruse discută necesitatea urgentă de mobilizare, dar a remarcat că în prezent nu este nevoie astăzi de mobilizare. Putin s-a lăudat cu eforturile rusești de recrutare a serviciilor contractuale, folosind o retorică în concordanță cu evaluările anterioare ale Institutului pentru Studiul Războiului, potrivit cărora Putin este dezinteresat să anunțe un alt val de mobilizare și, în schimb, acordă prioritate recrutării de voluntari. Putin și-a propus să atenueze nemulțumirea larg răspândită în spațiul informațional rusesc cu privire la raidurile transfrontaliere limitate
ale forțelor pro-ucrainene în regiunea Belgorod, loviturile cu drone în toată Rusia și securitatea frontierei în general. Putin a declarat că forțele ruse nu intenționează să devieze forțele din alte sectoare ale frontului din Ucraina către Belgorod și alte regiuni de frontieră ca răspuns la incursiunile la frontieră și loviturile cu drone pe teritoriul rusesc. Probabil că Putin va continua să interacționeze în mod public cu bloggerii militari pro-Kremlin selectați de platformă pentru a-și stimula comunitatea, pentru a-și extinde sprijinul în rândul ultranaționaliștilor ruși. Putin a avut anterior o întâlnire cu ușile închise cu bloggeri militari pe 17 iunie 2022 pentru a atenua nemulțumirea tot mai mare față de eșecurile rusești în Ucraina și de atunci a interacționat ocazional cu comunitatea bloggerilor militari pro-Kremlin. În ceea ce urmează vă prezint un slide cu cele mai importante fronturi din Ucraina pe data de 13 iunie. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului. Pentru mai multe informații accesați link-urile din comentarii. Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez asta.